Revenim cu cel de-al doilea tutorial, așa cum am promis, în care vreau să vă explic cum procedăm, cum gestionăm noi aceste ramuri anuale, foarte multe și foarte mari. O parte sunt foarte mari, o parte sunt mai puțin mari. Cele foarte mari și înalte și groase ca degetul, noi le spunem macroblaste și de regulă sunt pe interior, cum se vede și aici, nu le putem folosi, da? Uitați aici, astea groase așa, nu le putem folosi, are 1,5 m. Vedeți? O parte sunt mai subțiri, cum sunt astea de aici, vedeți, asta, cum este asta, aici. Mai avem și pe jos, peste tot avem microblaste, adică ramuri anuale care, în vârful lor, nu au un mugure florifer, vedeți? Au un mugure vegetativ. Cum le gestionăm noi acum? Le avem. Faptul că le avem este într-un fel bine. Cu toate că trebuie să avem mai puține și să avem numai microblaste, dacă făceam plivitul anul trecut. Ce facem noi? Cum le gestionăm noi? În primul rând, scoatem toate macroblastele la inel. Deci tot ce este interior. Și chiar dacă e mai subțire, dar este crescută pe verticală, se va îngroșa, chiar dacă va face elemente de rod, sunt pe interior, nu ajunge la ele, nici tratament nu ajunge. Deci le eliminăm complet. Dar ce facem cu cele care sunt pe poziție bună? Asta este foarte interesant. Ca și teorie generală, trebuie să știm următorul lucru. Toate ramurile la păr, ca și la măr, dacă nu sunt ramuri de rod, adică n-au în vârf un mugure florifer și au un mugure vegetativ, toate ramurile ori sunt de rod, ori vor deveni suport pentru ramuri de rod. Adică în anul următor, cu siguranță, va deveni suport pentru ramuri de rod. Și haideți să vedem dacă e adevărat sau fals. Uitați, luăm ramura asta de aici, că e mai la vedere, să spunem așa, da? A fost o ramură de aici, a plecat până aici. De aici a fost ruptă, nu s-a scurtat, a fost ruptă, n-am intervenit. Ea nu era o ramură de rod, n-a fructificat, dar a generat pe lungimea ei alte elemente. Mergem mai departe. A crescut, vedeți, până aici. Aici s-a scurtat, n-a fost o ramură de rod. Era foarte lungă, foarte înaltă, s-a scurtat de aici. N-a fost o ramură de rod, dar în anul următor ce a făcut? A generat ramuri de rod. Uitați, ăsta. Toate aceste elemente sunt elemente de rod. Fie că fructifică sau nu. Anul ăsta sau în anul următor. Dar se ganisește cu elemente de rod. Vedeți? Inclusiv în partea de jos, încoace, vedeți, până aici. Deci, indiferent ce facem noi, ramura anuală care nu are mugure de rod în cap, cu siguranță în anul următor va genera alte ramuri care vor fructifica. Asta ce înseamnă? Că lăsăm toate ramurile așa? Nu, pentru că vom merge și ne vom deplasa foarte mult în exterior. Având putere, pomul va crește un an pe aici, al doilea an aici, al treilea în continuare. Și haideți să luăm o ramură, ca exemplu, vedeți? Ramura asta de aici, vedeți? Pleacă de aici, așa, vine încoace, a fost scurtată de aici. Că am zis noi să ne deplasăm față de bază, că pomul de talie mare și ieșim în afară cu toată structura. Până aici. De aici încolo a fost lăsat liber. A făcut așa. A făcut până aici o creștere anuală. În anul următor altă creștere până aici. Anul acesta a crescut încă 70 de centimetri. Bun. Ce observăm noi acum? Pe prima lungime, vedeți? Am scurtat de aici. Am ales noi scurtarea în punctul ăsta. Putem să o facem de aici, putem să o facem de aici, putem să o facem mai de la bază. Am ales în partea superioară. Ce s-a întâmplat? A generat 1, 2, 3 ramuri puternice de creștere, vedeți? Și 1, 2, 3, 4, 5 chiar cu acest pinte, ramuri de rod. Dar vedeți unde le-a generat? În partea superioară. Adică, el nu generează elemente de rod în partea inferioară a ramurii pe care noi o scurtăm.
se generează în partea superioară. Mergem mai departe. Aici, vedeți, o creștere undeva la 30 de centimetri. Inclusiv aici s-a comportat la fel. A generat o ramură puternică și alte ramuri de rod 4, unde? De la jumătate în sus, în prima parte, deci în partea superioară a ramurii, nu la bază. Mergem mai departe. O altă creștere, anul următor. A crescut până aici și a generat 1, 2, 3, 4, mai multe ramuri. Primele sunt mai puternice, următoarele de rod. Dar vedeți, de aici și până aici este gol și de aici până aici, exact jumătatea ei, a generat ramuri de rod, asta e vegetativă, restul sunt de rod, iar în partea de la baza ramurii n-a generat nimic. Ce înseamnă asta? Înseamnă că de fiecare dată noi ne alungim cu o ramură care jumate fructifică sau mai puțin și jumate nu fructifică, în funcție de lungimea pe care o face singură sau o lăsăm noi la tăiere. Acum, ce facem noi cu ramura asta? Dacă considerăm acum cazul nostru că pomul poate să țină greutatea, putem scurtăm această ramură anuală, această zmicea, sau putem să o eliminăm de aici, să lăsăm aceste ramuri de rod și nu mai mergem în continuare cu creșterea. Dar haideți să vă explic acum cum se face o scurtare la aceste zmicele. Dacă scurtăm din partea de sus, vedeți dumneavoastră, aici e jumătatea, da? Dacă scurtăm din partea de sus de aici, ce o să obținem? O să obținem așa, o creștere 2-3 vegetative și mai jos un pic aici o să avem niște creșteri, ramuri de rod. Iar de aici și până aici nu o să avem nimic pe toată lungimea asta. Dacă scurtăm de la jumătate de aici, o să avem aici 1, 2, 3 ramuri vegetative, mai puternic dezvoltate decât cele din vârf, și o să revin cu această afirmație, și o să avem în partea inferioară aici 1, 2, 3, 4 ramuri de rod, de la jumătate încoace nu vom avea nimic. Dacă scurtăm mai mult, să rămână doar un sfert din toată lungimea, o să avem aici 1, 2, 3 ramuri vegetative și în continuare în jos până la locul de inserție vom avea ramuri de rod. Deci în concluzie, scurtarea ramurilor se face în așa fel încât să nu dăm posibilitatea ramurilor care vin de rod să se formeze în partea superioară, iar la bază să nu avem nimic. În așa fel încât pe toată lungimea de unde pornește ramura de 4-5 ani cât este acum, să avem garnisire pe toată lungimea și nu doar pe anumite porțiuni la fiecare an. Și revin cu afirmația că grosimea ramurilor care vor porni lăstarilor și devin ramuri în anul următor va fi mai mare sau dimensiunea lor va fi mai mare sau mai mică în funcție de poziția în care noi facem scurtarea. Dacă scurtăm o ramură, îi luăm altă ramură. Luăm ramura asta, vedeți? Dacă facem o scurtare din vârf, da? Puterea acestor lăstare va fi destul de redusă. Vom avea undeva 15-20 de centimetri lăstare porniți. Dacă facem de la jumătate, puterea lor va fi mai mare decât în partea superioară și vom avea lăstare undeva la 50 de centimetri. Dacă facem tocmai de la bază de aici, o să avem lăstare mai puternice, adică 50-60 de centimetri, 70. Asta am lămurit-o. Acum, cum procedăm noi în continuare alte ramuri anuale, smicele, care nu sunt neapărat în vârf, ci sunt în jos, undeva la bază, pe rem de 2-3 ani. Și avem aici exemplul ăsta, vedeți dumneavoastră. Noi aici nu mai avem rod, uitați, nu avem rod deloc aici. Ar trebui să avem rod aici. Nu avem. Ce facem? Scurtăm această ramură anuală, această zmicea. De unde? Să căutăm undeva să avem un ochi către exterior încoace, vedeți? Aici avem un ochi care pleacă undeva lateral, aici pleacă în partea asta aici, ăsta pleacă către exterior, ăsta pleacă în interior. Ce facem? Scurtăm de aici la ochiul care pleacă către interior, da? Și avem un ochi aici, unul aici, care pleacă încoace și încolo. Ei, acum în primăvară, de aici vom avea un lăstar care va pleca încoace. Și aici este tot secretul. În momentul când a plecat din s-a lungit și a ajuns undeva la 20 de centimetri, venim și facem o scurtare la 10 centimetri. Și eliminăm și această porțiune moartă, că el moare până la
ramura la lăstarul care pornesc în vegetație. Și îl eliminăm atunci, el va fi uscat. Pleacă acest lăstar, l-am scurtat la 10 cm. După ce scurtăm acest lăstar, va porni în vegetație din nou. Și va porni cu lăstare încolo, încolo, încoace. Îi eliminăm pe cei care pleacă încolo, încolo și îl oprim pe cel care pleacă către zona exterioară. Și în felul acesta ce am rezolvat noi? Am rezolvat o ramură de rod care vine către exterior și am populat zona asta de aici. Mai avem aici o zmicea, da? Ce facem? O scurtăm la fel de aici. Vedeți? Și aici vom avea la fel lăstari care puneți, iar în primăvară îi vom scurta și ei la rândul lor. Haideți să vedem acum ce se întâmplă cu zmiceaua scurtată. O ramură anuală scurtată, în primăvară, va porni în vegetație. Să luăm o ramură de aici. Odată ce am scurtat această ramură, vedeți dumneavoastră? De aici vor porni lăstari, din ochii rămași, din mugurii rămași. Pornește lăstarul de aici. Ce înseamnă? Că ramura asta este deja mamă. În momentul când lăstarul pornește în creștere, această ramură este mamă de lăstari. Ea va genera pe lungimea ei în continuare în jos aici, câțiva lăstari vegetativi ca să se mulțească ea familia, iar în partea de jos va genera ramuri de rod. Acum, a crescut acest lăstar. După ce scurtăm, lăstarul scurtat va deveni mamă la rândul lui, pentru că el va genera alt lăstar. Și în momentul când un lăstar emite alt lăstar, el nu mai este lăstar, este ramură. Își ia statutul de mamă și va căuta să genereze și el ramuri de rod. Deci îl îmbătrânim forțat. Și făcând două intervenții, de exemplu, în acest fel, nu facem altceva decât să formăm niște ramuri puternice, scurte, chiar două ramuri în același an. Două ramuri în același an. Și în felul acesta fortificăm pomul, îl punem pe treabă, îi dăm sarcini altele decât le-a avut înainte, adică nu de creștere vegetative, ci de generarea elementelor de rod. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă considerați că ați înțeles ce am spus eu, vă rog să dați un like, să vă abonați. Ăsta este pentru mine marele ajutor din partea dumneavoastră. Să distribuiți și promit că voi reveni imediat cu alt tutorial în care voi tăia complet acest pom. Și în același timp o să vedem dacă aplicăm noi ce am spus sau nu. Până atunci, la revedere și succes pe toată linia!